Domnule Mișcoiu, în primul rând, care sunt prичинile pentru votul negativ pentru aderarea României și Bulgariei la Schengen? România a reacționat, sau România au reacționat în special din motive geopolitice, au văzut mână lungă lui Putin. În ce măsură prичинile sunt geopolitice? Da, putem spune că rațiunile sunt mai degrabă legate de dinamica politică internă din Austria. Cred că aceasta este explicația principală pe care trebuie să o subliniem, dincolo de orice alt tip de explicație care sigur poate concura la înțelegerea realității, dar nu o epuizează pe aceasta. Din contră, explicația cea mai pertinentă este cea legată de ceea ce se întâmplă intern în Austria. Avem în Austria un partid aflat la guvernare, membru al Partidului Popular European, cu o grupare de conducere care și-a asumat o ideologie de dreapta conservatoare și în același partid avem în interior o facțiune de opoziție care este mai degrabă creștin-democrată și care este foarte pro-europeană. De asemenea, acest partid, în ansamblul său aflat la guvernare, se află la guvernare împreună cu ecologiști și au în opoziție social-democrați. Ambele facțiuni, și ecologiștii și social-democrații, sunt pro-europeni. În condițiile în care vom avea în curând alegeri în interiorul Austriei, această dispunere de forțe obligă dreapta conservatoare, pentru a nu fi încălecată de extrema dreaptă, pentru a nu fi pusă în concurență cu alte forțe politice pe această linie a unei drepte dure, să adopte orice fel de strategie, orice fel de discurs care întărește logica mai degrabă protecționistă, suveranistă, logica apărării intereselor naționale austriece. Și cred că în această lumină trebuie să citim decizia pe care au luat-o cancelarul austriac și ministrul său de interne, și anume aceea de a face din aderarea României și Bulgariei la spațiul Schengen o chestiune de supraviețuire politică. Știu că pare exagerat, dar într-o bună măsură această tematică, prezentată într-o manieră convingătoare pentru un public politic intern în partidul de guvernare, dar și pentru un public austriac din ce în ce mai conservator, are o anumită însemnătate și permite acestei grupări să încerce să se mențină la guvernare în condiții politice dificile. Același discurs nu putea fi aplicat în cazul Croației din rațiuni care țin de cultură și civilizație comună, croații fiind considerați mult mai apropiați de uh, spațiul acesta austriac, fiind catolici, fiind produsul unei intervenții pe termen lung a Imperiului Habsburgic în zona Balcanilor de Vest. Această atitudine a Austriei nu putea să fie motivată în direcția excluderii Croației, și tocmai că includerea Croației și excluderea României și Bulgariei au dat un semnal legat de coerența unei proiectate civilizații europene dominate de biserica apuseană, dominată de convingeri și cutume care țin de Mittel Europa, de unde România și Bulgaria, țări balcanice, sunt excluse. Deci cumva acest dublu fapt, a include Croația și a exclude România și Bulgaria, fac parte dintr-o extensie a unei forme mentale a clasei politice dominante austriece de dreapta conservatoare, conform căreia trebuie să facem un pic de ordine în Europa și să ne apropiem de cei care ni se aseamănă, care sunt de inclus în spațiul acesta civilizațional.
Cred că toate celelalte explicații pe lângă aceasta vin să o sprijine, poate, să o completeze, însă aceasta este explicația principală. O parte din frustrarea mediatică a românilor în seara votului și în următoarele zi a fost îndreptată către Bulgaria, pentru că Bulgaria n-ar fi vrut o decuplare la vot, la votarea privind Schengen. Și chiar premierul Ciucă a spus că opțiunea decuplării trebuie analizată. Deci, în ce măsură decuplarea de Bulgaria a României e posibilă și în ce măsură e dorită? Posibilă cu siguranță este. Am văzut Olanda, care a votat într-o manieră foarte oportunistă împotrivă, motivând că nu dorește ca Bulgaria să intre în spațiul Schengen și nu și România. Deci acest lucru este cel care a determinat clasa politică românească să-și dorească o decuplare față de Bulgaria și de acest lucru iarăși corespunde unei mai vechi obsesia românilor, cum că există o, spunem, integrare europeană mai aprofundată, o apartenență mai dezvoltată la spațiul european a românilor decât a bulgarilor și că asocierea aceasta permanentă cu Bulgaria și cu Balcanii în general este prejudiciabilă României. Din perspectivă pragmatică, sigur că Olanda și-a găsit o motivație pentru a își rezolva și această presiune internă care exista și acolo împotriva votului favorabil în direcția aderării, însă este probabil mult mai înțelept atât din punct de vedere strategic cât și din punct de vedere mai ideologic, mai general, ca din contră România și Bulgaria, care au fost admise în același moment în Uniunea Europeană, să facă bloc comun, să-și prezinte cazul împreună și să arate că, până la urmă, riscul geopolitic al neincluderii lor în spațiul Schengen este mai mare decât riscul de a, de a fi incluse. Păi tocmai asta merită întrebat. Bulgaria și România merg în pachet de mai mult timp, de cel puțin 15 ani, dacă nu de mai mult. De ce nu fac mai multe eforturi să facă lucruri împreună, să se cunoască, să-și asumă faptul că sunt pachet? Parcă suntem un pachet sau un cuplu în care nu este atât de multă iubire între subiectele și mereu mai degrabă se caută o desprindere decât asumare a relației specifice. Explicațiile sunt destul de limpezi. Și România și Bulgaria, din perspectivă cultural-istorică, s-au proiectat dincolo de vecinătatea lor imediată. România s-a proiectat în spațiul francofon, relația bună cu Franța în secolul al XIX-lea, model cultural. Bulgaria, într-o măsură mai mare, în spațiul germanofon sau rusofon. Niciuna dintre cele două țări nu au avut relații privilegiate de parteneriat cu țările din imediata lor vecinătate. România cu Ungaria, Bulgaria cu Grecia, de exemplu, nici acolo nu există un mariaj de nicio culoare și deci ar fi fost cumva surprinzător, istoric vorbind, ca tocmai aceste două țări, care au mai avut și diferende teritoriale asupra cadrilaterului, de exemplu, să aibă o relație foarte, foarte sudată. Pe de altă parte, este uimitor că, din punct de vedere pragmatic, în constituirea unui bloc având o forță mai mare împreună decât a fiecăruia separat, elitele politice la București și la Sofia nu au încercat o apropiere strategică a celor două țări. Acest lucru este uimitor, dar acest lucru ține tocmai de faptul că România întotdeauna s-a proiectat într-o logică a Europei
occidentale, a tânjit să fie partea unei Europe centrale, unde nu a fost de fapt legitim acceptată, grupul de la Visegrad și alte grupuri care le-au trimis în zona Balcanilor, de care am aparține mai mult decât de zona Europei Centrale, și aceasta a creat o frustrare mai mare, dorind întotdeauna să nu fim identificați cu periferia balcanică. În cazul Bulgariei există o indeterminare profundă chiar a vectorului de politică internațională, a vectorului geopolitic între presiunile care vin din diverse părți. Există o afinitate cu spațiul ortodox slav, respectiv cu Rusia. Există afinități culturale istorice și cu spațiul occidental, desigur. Și această indeterminare face ca, să spunem, teoretic, cred că să existe o mai mare deschidere către o eventuală alianță strategică, un bloc cu România, însă și o reticență privind eficiența unei asemenea demers. Ce pot face ambele țări ca să valorizeze faptul că sunt în pachet? Ar trebui să se concerteze mult mai mult, să încerce să-și creeze într-adevăr diverse mecanisme de cooperare și de afirmare a unei identități comune. În același timp să joace geopolitic mult mai inteligent. Spre exemplu, în ceea ce privește Austria, Suedia, Olanda, alte țări care sunt mai mult sau mai puțin oficial ostile extinderii Schengen către cele două state, lobby-ul concertat, canalele comune sau separate ar putea fi folosite mult mai atent. Spre exemplu, acolo unde Bulgaria are o anumită influență, unde sunt specialiști, dau un exemplu, universitari de marcă sau chiar în zona politică sau de afaceri, persoane de origine bulgară într-o anumită țară, aceștia să fie folosiți de ambele țări pentru lobby, la fel să se întâmple reciproc și în cazul României. O strategie în care invităm, spre exemplu, membrii remarcabili ai parlamentelor din țările care nu sunt favorabile aderării celor două state la spațiul Schengen, la București și Sofia, într-o manieră sinergică, arătându-le că există o voință comună de integrare, ar funcționa, cred, mult mai convingător decât o tratare separată a celor două dosare. Vorbind de voință comună de integrare la Schengen, în ultimele zile au apărut în spațiul online din ambele țări anchete care doresc mic Schengen între România și Bulgaria și de asemenea Uniunea Transportorilor Rutierii din România a solicitat guvernul român să elimine controlul de graniță cu Bulgaria. Deci, cum priviți această idee de mini Schengen care are mai multe dimensiuni legate și de procedural și legal, are și dimensiune poate geopolitice și așa mai departe. Păi, această inițiativă, dacă ar fi materializată, ar face imposibil o decuplare a celor două dosare pentru aderarea la Schengen, însă ar arăta odată că există o voință comună de integrare și există mecanisme comune de supraveghere, exact ceea ce presupune Schengen, și în al doilea rând ar fi foarte benefică transportatorilor, traficului de persoane, celor care circulă între cele două state, de exemplu turiștilor români care își petrec vacanțele estivale în Grecia și așa mai departe. Deci această inițiativă cred că ar trebui luată serios în considerare, pentru că ar aduce de fapt beneficii, asigur trebuie cumva prezentată ca fiind în relație directă cu eforturile de integrare în Schengen a celor două state și în același timp ar trebui vândută ca un pas premergător a aderării la Schengen, arătând câtă solidaritate există între cele două state și că este posibil să renunțe la frontiera destul de
dură, destul de deasă care separă cele două țări. Înseamnă o astfel de colaborare într-un mic Schengen o asumare a statutului periferic al ambelor țări sau, dimpotrivă, este un pas puternic către Uniunea Europeană, către cultura europenității, să zicem? Cred că înseamnă mai degrabă o apropiere de o cultură a europenității, întrucât spațiile marginale nu se unesc niciodată, ele sunt în conflict și sunt marginale fiindcă depind de spațiile centrale. Tocmai că acest mini-Schengen între România și Bulgaria ar demonstra că, de fapt, această zonă nu este marginală, este o zonă care se poate integra operativ în interior și acest lucru înseamnă deci că există toate mecanismele pregătite pentru ca spațiul respectiv să fie integrabil în spațiul mai mare al Schengen.